Salutare dragilor! Astăzi am avut plăcerea să mă joc cu bestia aia din spate. O să fac un video mai lung. O să vedeți un unboxing, instalare de Windows și drivere. O să punem și un joculeț ca să-l testăm. Așa că pregătiți berea, niște alune, popcorn și să-i dăm drumul la treabă. Salutare! Și bine te-am regăsit pe canalul meu. Dacă ești pentru prima oară aici, apasă, te rog, butonul de subscribe și clopoțelul de notificări pentru a fi înștiințat când voi uploada următorul video. Dacă ai făcut-o deja, îți mulțumesc. Astăzi avem o jucărică nouă, mai exact, un laptop de gaming de la Lenovo și anume Legion. Haideți să vedem cutiuța. Avem un CPU i7 seria 9750H de 2,6, 16 GB RAM, un storage de 512 SSD, un 17 cu 3 Full HD IPS și fără Windows instalat. Asta o să facem noi, nu e nicio problemă. Haideți să desfacem cutiuța și să-i vedem conținutul. După cum se vede, este sigilat. Suntem primii care desfacem cutiuța asta. Perfect. Ok. Avem și un sistem de transport al cutiei. Bun. Ia să vedem noi ce minunății avem noi aici. Scoatem primul compartiment afară și vom găsi, bineînțeles, niște fițuici. Setup guide-ul. Ne uităm puțin peste dânsul. Cablu de alimentare de la 220. Încărcătorul. Mamă, dar ce mare e! Hai să vedem noi niște specificații de la el. Ok. Nicule e mare cât o cărămidă. Mi-aduce aminte de încărcătorile de la Xbox. Ok. Avem un încărcător Lenovo de 230 de W. Haideți să încercăm să focalizăm puțin pe el. 230 de W, 20 de volți. Vedem dacă îmi spune și amperajul. Ar trebui 11,5 amperi. Da? Deci este încărcătorul smart cu mufa nouă, dreptunghiulară, cu pin central. Ok, trebuie avut grijă să nu stricăm. Ce mai avem noi aici în cutiuță oare? Opa! Avem un sistem pentru hard disk. El, după cum v-am spus, vine cu SSD de 512, care este cuplat pe slotul M2, PCI Express. Dacă dorești să-ți pui și un hard disk suplimentar sau un alt SSD pe 2,5, va trebui să folosim acest adaptor și cele 4 șurubele în care se prinde caddy de la hard disk. Să vedem dacă ne dă voie să îl desfacem laptopul ușurel, fără să îi pierdem garanția. Așa arată minunăția asta de adaptor. Foarte util, bravo Lenovo. 10 puncte. Ok, ia să vedem noi dacă mai avem ceva în cutiuță aici. Se pare că nu. Să dăm afară. Hai să scoatem piesa de rezistență al cutiei. Mai avem ceva înăuntru? Nu mai avem nimicuța. Bun, haideți să-l punem puțin deoparte. Să luăm cutia de aici, pentru că ne încurcă, și să rămânem doar cu jucărica. Este superb. Este superb. Ia uitați cât de bine păsărat. Excepțional. Haideți să dăm puțin cu privirea pe toate cele 4 laturi ale lui. Asta este capacul. În partea din față nu avem decât cele două difuzoare. În dreapta avem, haideți să focalizăm, avem un USB 3.0 sau 3.2 și mai avem aici niște LED-uri de
notificare. În partea din spate, aici sunt majoritatea mufelor. După cum se observă, avem un USB Type-C, un mini DisplayPort, iarăși un USB Type-A de 3.2, un HDMI, portul LAN, mufa de încărcare. Ventilatoarele, da? Pe aici iese aerul cald de la ventilatoare. În partea din stânga avem iarăși un USB 3.2, mufa de căști. Pe spate avem cele două ventilatoare, să văd aici. Da? Grila perforată, pe aici se trage aer. Sunt două ventilatoare, unul este pentru CPU, unul este pentru GPU, ceea ce este foarte bine, va asigura o răcire excelentă. Și niște specificații aici pe el. Ok, haideți să-l deschidem. Să vedem cum arată bijuteria asta. E bine, cam așa arată. Tastatură Full QWERTY cu numpad. Un touchpad ok, nu este nici mare, nici mic. Nu are ODD, deci nu aveți DVD la el. Dacă doriți, se poate cumpăra separat. Sunetul este făcut de Harman Kardon, deci ar trebui să se audă foarte bine. Aici, în partea de jos a ecranului, haideți să vă arăt. Aici găsim webcam-ul. Da? Și avem și chestia de privacy. Haideți că desfacem chestiuța asta. Ia să vedem noi. Da? Acum se vede webcam-ul. Acum nu. A apărut un punct roșu. Deci nu vă spionează nimeni, ca să zic așa. Ok, haideți să-i dăm drumul. Aici este butonul de power. Tastatura, din păcate, este monocrom, atât. Nu are RGB, cum ne-am fi dorit. Din păcate, nici cheie de Windows digitală nu are, după cum se vede aici pe display. Asta e modelul, product name-ul, BIOS version, EQ version, serial number-ul acestui calculator, ce tip de procesor are. El este de 2,6, dar poate ajunge în 4,5 maxim frecvență. O să vă dau mai multe detalii despre el în câteva minuțele. Ok, ce avem pe dânsul? Avem aici un SSD NVMe de la Samsung de 512 GB. Este excelent. Ce avem aici? Data e pus cum trebuie, nu e pusă cum trebuie. Este ora 16 și 06. 16 tab 07 tab 00. Enter. Perfect. Și data e lună zi an, dacă nu mă înșel. 3, perfect. Ok. USB Legacy. Enable Wireless. Graphics. Discrete Driver. Switchable. Dacă lăsăm pe Discrete Graphics, laptopul va utiliza doar placa de video Intel. Atenție! Placa de bază, placa video de la Nvidia nu va fi utilizată deloc. Așa că va trebui să lăsăm pe Switchable Graphics și el va comuta între cele două plăci video în funcție de aplicația pe care o utilizezi. Dacă dai drumul la un joc și vei încerca să-l utilizezi cu placa video integrată, adică cea de la Intel, îl vei zăpăci calculatorul, plus că nu vei avea grafica pe care ți-o dorești. Ok, aici mai e BIOS Flashback Disable, Full Proof. Ok, mi-a plăcut asta cu Full Proof. Așa, Always On USB. Aici, la ce ajută chestia asta? Când ai laptopul în stadiul de shutdown, USB ports are powered during the low power state. Și asta ce presupune că poți să cași telefonul de la portul USB, lucru care ajută. Charging battery mode enabled. Și ce face asta? Disable Intel Dynamic Platform for Thermal Framework. Trebuie lăsat enable. Musai. Slow rate as a domain fast 16 storage.
Control AHC, corect. Nu cred că... Ba da, mai este și el. Ok, în security. Nu avem nimic aici. Intel. Ok. Mergem la boot. Boot. Ok, Legacy Support. Legacy Support ăsta nu se mai utilizează de la Windows 8 încoace. El era utilizat pentru Windows 7. Noi o să-l folosim doar UEFI, pentru că asta ne interesează. Și vom da Save Changes. Yes. Și vom putea ieși din BIOS și ne putem apuca să instalăm Windows-ul, driverele și să vedem cum se comportă cu câteva softuri pe el, să punem un CPU-Z, să vedem hardware-ul mai bine, să vedem ce ne spune despre procesor, despre plăcile video, despre monitor și așa mai departe. Bun, acum ca să instalăm Windows-ul, bineînțeles că ne trebuie un stick Windows pe care eu deja l-am pregătit, dar ne mai trebuie și drivere. Mergem pe site-ul lenovo.com, ei ne vor redirecționa către site-ul de România. Aici mergem la PC-uri, tablete cu mouse-ul și mergem la suport. Pe spatele laptopului, cât și pe cutie, veți găsi serial number-ul, da? Acestui produs. Don't show this again. Ok, mergem la Drivers and Software, Get Downloads. Și aici vom tasta serial number-ul laptopului nostru. Ok, el deja l-a identificat, ne întreabă, corespunde unui laptop de genul ăsta, tac, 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 și noi zicem yes și preferăm să ne ducem acolo. Ok, bun. Aici aveți două opțiuni. În cazul de față, pentru că sunt pe un alt laptop, mă voi duce pe manual update, adică îmi voi descărca manual toate driverele de care am nevoie. Dacă intrați pe această pagină de pe laptopul în cauză, după ce ați reinstalat Windows-ul, trebuie doar să-i dați Start Scan. El va scana automat laptopul dumneavoastră și vă dă direct lista cu drivere. Eu mă voi duce la manual. Aici voi selecta Windows 10, 64 de bits. Componentele le voi selecta pe toate, pentru că le vreau pe toate. Security, oricum sunt doar recommended. Și aici all. Ok, da? Și avem audio, un driver, BIOS, Bluetooth, camera, chipset. Aici la chipset trebuie toate, da? Atenție! Acestea sunt primele drivere care se instalează. După ce ați terminat de instalat Windows-ul, se instalează chipsetul, placă video, placă audio și restul. Wi-Fi, LAN, ce mai aveți dumneavoastră pe dânsul. Touchpad dacă mai e cazul, deși acum nu mai e problemă de genul ăsta cu driver dedicat. Ok. Eu deja am descărcat driverele și mi le-am copiat în stick-ul de instalare ca să le am aici, da? Astea sunt driverele, le-am și notat în ordine pentru a ști exact când vrei să reinstalezi, în ce ordine să le pui. Ok, o mică chestiuță legată de BIOS. Mare atenție, când faceți update-ul de BIOS, tot timpul laptopul să fie încărcat, bateria laptopului să fie încărcată la 100% și laptopul să fie conectat la încărcătorul lui de 220. Altfel nu vă pornește instalul de BIOS update, de altfel vă și avertizează lucrul ăsta, dar dacă cumva bateria nu e încărcată, știu că trebuie un minim 80%, dacă cumva te joci cu chestia asta și în timpul update-ului de BIOS să ia curentul, să bâlbâie, nu știu, că eu nu îți fac numai figuri, update-ul de BIOS eșuează și te vei trezi cu un laptop mort sau bricuit în termen de specialitate. Și atunci se poate repara doar prin desfacere și rescriere a BIOS-ului pe placa de bază direct cu o ustensilă dedicată pentru asemenea operațiuni. Bun, am dat jos driverele, eu mi le-am copiat, haideți să scot stick-ul afară și să ne apucăm să instalăm Windows-ul. Să vedem dacă mai putem face ceva setări pe aici, dacă mi-a scăpat, deși nu cred. Ceasul e ok, switchable, nu trebuie, secure boot.
Uite aici, Secure Boot trebuie dat pe Enable pentru a avea sectorul de boot protejat. Ok, ok. Ok, iarăși dăm Save Changes. Yes. Deci ce am modificat a fost la Graphics să fie pe Switchable pentru a le putea utiliza pe amândouă și la boot mode să fie pe UEFI și Secure Boot să fie Enabled. Am dat Save Changes și acum Exit Saving Changes. Iată, el deja a bootat de pe stick. El și-a încărcat în memoria RAM fișierele necesare procesului de instalare. Ok, noi o să mergem pe setările prestabilite. English US, Keyboard US, dăm Next. Mai târziu vom adăuga și limba română la tastatură pentru că ne trebuie la Office. Pot să continui instalarea și să adaug cheia mai târziu și zic aici I don't have a product key, dar cel mai bine este să o introducem. Ok, am introdus serial number-ul, ni l-a verificat, l-a acceptat. Acum trebuie să bifăm I accept the license terms și trebuie să apăsăm pe Next. Aici vom selecta Custom pentru că trebuie să repartiționăm. Tot e în regulă. Acum apăsăm pe Next și începe procesul de instalare a Windows, care va dura foarte puțin și asta din prisma faptului că vom face instalarea pe SSD. A durat 10 minute. Deja așa primul restart. Bun. Lăsăm pe United States, apasăm pe Next. Da, lăsăm pe US și apoi o să ne întreabă dacă dorim să mai adăugăm altă limbă. Am apăsat pe Add Layout și mergem și căutăm România, să căutăm română. M-O-P-R România. Next. Standard, perfect. Add Layout. În felul ăsta vom avea și una și cealaltă. Va trebui să conectez la internet acum. Acum suntem conectați la internet și o să-și descarce automat update-urile. Next. Trebuie să avem răbdare. El acum ia legătura cu serverele de la Microsoft. Vede ce update-uri trebuie să descarce acum rapid în procesul de instalare. Mergem pe varianta offline account. Da? Ai jos. Apăsăm. Ideea este că dacă sign in limited experience. Ok. O să dăm numele utilizatorului Alex. Parolă. Dacă nu dorim nicio parolă, lăsăm necompletat și apăsăm pe Next. Nu mă interesează. Decline. Nu vreau Digital Assistant. Oricum el va fi scos. Că nu-l utilizează nimeni. Ok, și ne apropiem de sfârșit. Chestia asta apare la prima butare, ca să zic așa, în Windows. Acum se personalizează desktop-ul, start menu și așa mai departe. Lucrul ăsta se întâmplă doar o singură dată. Gata! Instalarea s-a terminat. Haideți să facem mici ajustări. Asta este browserul Microsoft Internet Explorer Edge. Ok. Nu mai avem nevoie de el. Ok. Facem niște chestii aici. Punem Show Search Icon. Clear Notification. Expand. Bun. Ok. Bun. Acum, pentru că am terminat de instalat Windows-ul, el deja își trage automat niște drivere de pe net. Nu o să-l mai lăsăm să facă chestia asta pentru că eu vreau să-mi instalez driverele mele pe care le-am dat jos de pe internet. Da, inevitabil. Inevitabil și-a descărcat deja, cred că
un driver generic pentru placa video și așa mai departe. Nu ne interesează, noi o să punem driverele noastre pentru că știm că sunt cele care trebuie. Haideți să vedem ce versiune de Windows este. Mergem, apăsăm pe Start, pe Settings, în Sistem, mergem sus, în About și vom vedea că este versiunea 1909, este ultima. Să ne apucăm să instalăm driverele de acum. Începem cu primul, chipset. Ok, am ajuns și la placa video. Prima dată se instalează placa video Intel. Tot timpul se face așa. Ordinea este placa Intel și apoi placa video dedicată. În cazul de față Nvidia, poate fi ATI. Best drivers for your device are already installed. Aici vreau să ajung. Un lucru foarte deștept la Windows 10 e că libreria de driver e destul de bogată, iar dacă nu are ce-i trebuie în acea librărie, știe să-și tragă automat cele mai bune drivere și cele mai noi pentru acel hardware. În cazul de față, la placa Intel deja mi-a zis, vezi că deja am instalat un driver mai bun decât ai tu. El deja are ultimul update. Deci apăsăm OK, Finish. Să vedem dacă și la Nvidia e la fel. Văd că deja am iconița de Nvidia aici. Da? Și mă aștept să am aceeași mesaj. Haideți să verificăm lucrul ăsta. To install Nvidia version, it's recommended that you close all the figuri. Ok. Un lucru trebuie dezactivat în cazul laptopurilor cu SSD-uri. Trebuie dezactivat acel proces de defragmentare. Pentru că înnebunește SSD-ul. Scrii în continuu pe el și, după cum știm, SSD-urile au un ciclu de viață limitat, au un număr limitat de scrieri. Dacă irosim acele scrieri cu porcăria asta de fragmentare, e păcat de SSD. Acea opțiune este utilă în cazul unui hard disk clasic cu platane, pentru că acolo scrierea este haotică și e bine să compactezi datele. La SSD scrierea este cu totul alta. Nu mai e nevoie de acel defragmentare. Defrag and optimize your drives. Need optimization. Nu avem treabă. Change settings. Off. Ok? Poți să-i dai o dată. Maxim. Vedeți? Nu a fost nimic. Era un mesaj fals. Nu se optimizează un drive în nicio secundă. Ok, dăm off. Nu mai avem treabă cu el. E păcat de viața SSD-ului. Ok, haideți să dăm un restart. Pentru că așa ne cere dumnealui. Și continuăm instalarea driverilor după ce se restartează laptopul. Ok, o chestie care trebuie iarăși bine să o dezactivați dacă nu o utilizați, atenție, este vorba de Microsoft OneDrive. Dacă nu îl utilizezi, poți să dai disable și sănătate. De altfel, el se poate și dezinstala din Control Panel. Haideți să vă arăt aici, Control Panel, Uninstall, OneDrive poate fi dat afară. Da? Avem aici Uninstall. Pentru cine nu utilizează, nu are sens să-ți pierzi timpul cu chestia asta. Bun, am rămas la Application Driver de la Nvidia. Am văzut că erau două, să vedem ce face asta în plus față de celălalt. Ok, close, să vedem ce restart. No. Haideți să instalăm și placa audio. Ok. Bluetooth driver. Ok, finish. Placa de LAN. Cum vedeți, instalul merge fantastic de repede. Haideți să vedem și driverul de wireless. Să-l punem și pe ăsta. Haideți să dăm și un restart, că aici vor. Musai. După cum vedeți, reboot-ul a durat 3 secunde. Este fantastic de rapid mașinăria, ceea ce mă bucură. Ok, avem acum, am rămas la driverul numărul 14,
Dar ce le fi sărit pe 13, nu știu. Nu e nimic. Ok. Aici instalăm ceva dedicat partea de gaming. Ok. Ok. Haideți să instalăm și acel Lenovo Energy Efficient. Este foarte important. Ajută. Ia uite. Hop, finish. Ok, bun. Ok, lăsăm în pace. BIOS update nu o să fac, m-am spus și de ce. Nu este bateria full, nu vreau să mă risc. Haideți să vedem cum se vede camera. Nu ne-am uitat la cameră. Nu pot să cred. Nope. Dezamăgit. Mă așteptam să pun o cameră mai bună. Deci e oribilă. Ce ne vezi? Dacă putem face ceva din setări. 0,9 megapixel. Băi, dați-o încolo de trebuie. Au telefoanele. Video 720. Flicker resolution mergem pe 60. Digital. Hai să dăm și așa. Un experimental feature. Ah, come on. E ultimul lucru pe care l-aș face cu chestia asta. Da, camera mare dezamăgire. Da, na. Măcar dacă puneau și de un 2-3 megapixel, măcar să faci tu un Skype, așa nici nu e ca dracu. HDR, auto. La 0,9 megapixel ce HDR să mai faci? Da. Aiurea. Să lăsăm să-și facă omul download-ul singurel. Haideți să dăm puțin mai încet sunetul că ne zăpăcește. Ok. Haideți să intrăm puțin aici. Pe chestia asta și să dăm update și de aici, pentru că sunt destule lucruri pe care trebuie să le updatăm. Acum când i-am dat ceva de treabă, se vede că culorile au început să vâjie puțin. Hai să ne uităm puțin și aici. Iată că urcă viteza procesorului în funcție de cât are de treabă. Se pare că am terminat aici de făcut update-uri. Verificăm. Software. CPU-Z. Hai să vedem ce face asta. Deci Intel Core i7 9750H, Coffee Lake, 45 de W, socketul respectiv, tehnologia de 14 nanomilimetri, frecvența de 2,6 standard, dar poate ajunge la 4,5, după cum v-am spus. Uite că și variază. Ok, mainboard-ul este, adică placa de bază, Lenovo. Acesta este modelul plăcii de bază. Southbridge-ul este HM370, ok. BIOS-ul, versiunea și data când a fost făcut. Cred că este un update, din câte știu, este update-ul din decembrie. Deci am putea face și chestia asta. Memorie, DDR4 în dual channel, ceea ce este foarte bine și totalul de 16 GB. SPD, astea sunt plăcuțele. Da, slot 1, slotul 2. Amândouă sunt de la Hynix, DDR4. După cum vedeți, nu diferă cu nimic. La Graphics ne arată placa Intel și Nvidia GTX 1660 Ti. Vedeți 6 GB GDDR6 de la Samsung. Pentru a vedea mai multe detalii despre placa video dedicată, o să folosim programul ăsta Tech Power Up GPU-Z. Să dăm jos versiunea standard, download. Bun. Iată că aici ne prezintă placa video mai în detaliu. Aici este placa Intel, iar aici de jos putem selecta placa Nvidia. Așteptăm un pic, se încarcă și ia uitați câte detalii putem afla.
până și câți tranzistori are pe dânsa. Fine. Ok. Avem și versiunea de BIOS a plăcii video. Viteza. Memoria ei. Da, foarte bun. Poți să faci și un snapshot la datele de aici dacă ai nevoie. Foarte bun și foarte util programul ăsta, mai ales pentru tehnicienii care se ocupă de reparații, calculatoare și au nevoie de mai multe informații despre hardware-ul cu care lucrează. E minunat. Jocul s-a descărcat. Înainte de asta, hai să facem un mic test pe YouTube să vedem cum se aude muzica. Având în vedere că are sunet de la Harman Kardon, ar trebui să audă bestial. Copyright. Copyright free music. Ok. Ia să vedem. Sunetul e la... Bestial. Bestial. Și să dăm drumul la un film de pe canal. Salut! Ți-ai cumpărat un laptop și Windows de pe laptopul de pe care lucrez, dar pe noi ne interesează să facem imaginea ISO, ceea ce o să și selectăm. Apăsăm Next. Vedeți că aici în momentan nu putem selecta până nu debifăm aici. Da? Putem alege aici limba în care să facem ISO, deci dacă îți trebuie Windows în română sau în alt. Super! Super, se aude excelent. Hai să vedem și un joc slăbuț mai întâi, ca și grafică. Nu cred că o să necesite Nvidia. Wow, superb! Ok, îl punem în bară, pornim alt joc. Un Asphalt 9. Partea păcătoasă e că Forza Horizon 4 nu pot să vi-l arăt pentru că nu am cont. Și vreau să ai cont de live. Și eu nu vreau să-mi fac. Că eu sunt cu PlayStation 4. Ok. Graphic settings. Ia să începem aici. Hai, totul e pe high. Este limit 60. Mai sus nu pot. Ok. Let's play! Ok. Să începem. Binecunoscutele taste săgeți sau ASDW.
Au, am stricat mașina. Și știu că avem și un nitro pe aici. Sweet! Da, a rulat impecabil. N-a avut nicio problemă că erau două jocuri deschise. Mai mult ca sigur nu o să aibă probleme nici dacă sunt 3, 4, 5, nici dacă dai drumul și la un Corel sau la, eu știu ce alt program care necesită ceva mai multe resurse. Da, este superb. Cam asta a fost, dragilor, pentru astăzi. Dacă v-a plăcut acest film, știți ce aveți de făcut? Like, share, subscribe, lăsați un coment dacă aveți ceva întrebări și până data viitoare să aveți o zi perfectă. La revedere!